Muzică clasică și dansuri, de asta au avut parte copiii din orfelinatul de la Vadului Vodă. Invitatul serii, violonistul Valeriu Glava, le-a dăruit micuților zâmbete, dar și o lecție deschisă de muzică. Copiii au fost plăcut surprinși să vadă că sala de concerte s-a mutat în orfelinatul lor. Mie îmi place glasul vioarei. Foarte bine a cântat. Mai vrea să cânti la vioară? Eu cânt acum. Domnul ăsta cântă bine? Bine. Ai mai vrea așa concert? Da. Cât de des? În fiecare zi. Pe lângă o doză de muzică clasică, violonistul le-a ținut copiilor și o lecție deschisă. Ei au învățat și câteva denumiri de tempouri muzicale prin intermediul dansului. Valeriu Glava este un violonist de excepție, stabilit de mai bine de 20 de ani în Las Vegas. Artistul spune că încearcă mari emoții atunci când cântă pentru copii, mai ales pentru cei orfani. Copiii sunt deschiși și sunt sinceri și dacă lor nu le place, îi îți dau de știri deodată. Cântând pe scene mari, ai un fel de emoții, but cântând pentru copii aici sunt diferite emoții și acum chiar am emoții. Efectul sunetului vioarei a fost minunat și relaxant pentru ei și pentru angajații centrului.